Bine vă regăsesc, oameni dragi și frumoși, exact așa cum am promis. Astăzi vom face o turnare în cositor pentru că suntem în perioada de lună în descreștere și este cel mai bun timp pentru a face această curățare în cositor. Pentru început vom spune Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de-o ființă, dă-ne nouă astăzi, Doamne, și ne iartă nouă greșelile noastre și întărește-ne să iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce, Doamne, pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean, căci a Ta este împărăția, slava și puterea și acum și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul meu, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfinților Tăi și a oștilor îngerești, în numele Tău, Doamne, vă spuneți numele, eu și familia mea voi birui orice necaz. Voi, dumnezeiești apostoli ai Stăpânului și Domnului nostru Iisus Hristos, ucenici iubiți ai Preabunului Împărat, minunați și slăviți ai leși ai Lui, primiți această rugă a mea, acum când sufletul meu îngreunat și în viața și în fața voastră cad, căci deși am păcate multe împlinite cu vorba, cu gândul, cu fapta, necontenit în gest, că a apucat pe calea cea bună și adevărată și a primi viața veșnică pe care iubitul nostru Stăpân o promite tuturor celor ce cred în El. Prea cinstiților și prea lăudaților apostoli și ucenici ai lui Hristos, auziți-mă acum în ceasul acesta și luați aminte la smerenia mea rugă. Niciodată nu încetați a mă pomeni pe mine, negreșitul vostru rob, înaintea prea cinstitului și fără de prihană Mântuitorului, rugătorilor pentru lumea întreagă, cei ce mijlociți mântuirea sufletelor noastre, mari și grabnici apărători ai împărăției cerești, care ascultați pe cei care se roagă vouă și vă puneți cheziși pentru păcătoși spre mântuire. Întăriți-mă acum ca să îmi pot îndrepta sufletul și cereți iertare Domnului pentru păcatele mele. Rugați-vă să își arate bunătatea Lui către mine și să-mi spele inima de toate greșelile pentru mare mila și nesfârșita iubirea Lui. Rugați-vă acum să mă izbăvească de toate împrejurările vrășmașului și biruirile sale viclene, iar de mă vătămat vindecare și mântuire să primesc. Rugați-vă să mă păzească și de acum neatins de momeala cea otrăvitoare și mântuit prin mijlocire și ajutorul vostru să-mi petrec viața, căci precum omul e sortit păcatului, așa e sortit iertării și milostivire. Iar voi, iubiți ucenici ai săi, tot ceea ce cereți primiți, în numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu, argintule, ruginitule, coclitule, eu te sorocește rânduiesc să umbli de la 3 la 8 prin toate oasele. Ia uitați ce mă bâlbui, Doamne, nu pot să spun de scântecul. Tu, argintule, ruginitule, coclitule, eu te sorocește rânduiesc să umbli de la 3 la 8 prin toate oasele, prin toate venele, prin toate încheieturile, să scoți argintul, faptul și datul cu toate cuțitele, cu toate junghiurile. Iar dacă n-ai ieșit și n-ai plecat cu mătura, te-ai măturat din oasele lui. Vă spuneți numele. Să te bați în oasele, cu argintul din oasele lui. Vă spuneți numele. Să te bați să-l biruiești de la 3 zile până la 8 să scoți. Tu argint cu dătătură, tu argint cu legătură, de la surate, la cumnate, de la prieteni. De te-or fi luat pe curvie, de te-or fi luat pe hoție, pe un, pe țesut. Iar dacă n-ai ieșit și n-ai plecat cu mătura, te-ai măturat din oasele lui. Vă spuneți numele, te-ai scuturat cale roșu să te faci. Vă spuneți numele, rămâne luminat și curat ca Dumnezeu Sfântul lăsat de Maica Precistă, vindecat și protejat. Pleacă din gura mea să fie. Amin, amin, amin. Tu, argintule, ruginitule, coclitule, eu te sorocește rânduiesc să umbli de la 3 la 8
prin toate oasele, prin toate venele, prin toate încheieturile, să scoți pentru faptul și faptul cu toate cuțitele, cu toate junghiurile. Iar dacă n-ai ieșit și n-ai plecat cu mătura din oasele lui, vă spuneți numele, te scutura ca la roșu să te faci cu argintul din oasele lui, vă spuneți numele, să te bați, să-l biruiești de la 3 zile până la 8 să scoți. Tu argint cu dătătură, tu argint cu legătură, de la surate, de la cumnate, de la prieteni, de te-ori fi luat pe curvie, de te-ori fi luat pe hoție, pe un, pe țesut. Iar dacă n-ai ieșit și n-ai plecat cu mătura, te-ai măturat din oasele lui, vă spuneți numele, te-ai scutura ca la roșu să te faci. Vă spuneți numele, rămâne luminat și curat ca Dumnezeu Sfântul lăsat de Maica Precisă, vindecat și protejat. Pleacă, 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 pleacă pe pustie, acolo te așteaptă mese întinse și multe bogății. Vă spuneți numele, rămâne luminat și curat ca Dumnezeu Sfântul lăsat de Maica Precisă, vindecat și protejat. Leacă din gura mea să fie. Amin. Tu argintule, ruginitule, coclitule, te sorocește, rânde, să umbli de la 3 la 8, prin toate oasele, prin toate venile, prin toate încheieturile, să scoți argintul, faptul și datul cu toate cuțitele, cu toate junghiurile. Iar dacă n-ai ieșit și n-ai plecat cu mătura, te-ai măturat din oasele lui, vă spuneți numele, să te bați, să te bați din oasele, te-ai scutura ca la roșu să te faci cu argintul din oasele lui, vă spuneți numele, să te bați, să-l biruiești de la 3 zile până la 8 să scoți. Tu argint cu tătătură, tu argint cu legătură, de la surate, de la cumnate, de la prieteni, de te-ori fi luat pe curvie, de te-ori fi luat pe hoție, pe un, pe țesut. Dacă n-ai ieșit și n-ai plecat cu mătura, te-ai măturat din oasele lui, vă spuneți numele, te-ai scutura, te-ai mătura, ca la roșu să te faci. Vă spuneți numele, rămâne luminat și curat ca Dumnezeu Sfântul lăsat de Maica Precisă, vindecat și protejat. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile Sfinților Tăi și a voștilor îngerești, vă spuneți numele, rămâne luminat și curat ca Dumnezeu Sfântul lăsat de Maica Precisă, vindecat și protejat. Voi spune și o rugăciune în limba sanscrisă. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. Amumod berechetim sopa aratit amumod. Vă spuneți numele, Nurlan Sebat Sohari Ruzi Kelesi. Amin. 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 Leacă din gura mea să fie. Amin. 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 Nu știu cum o să torn, să mai puțin, să aprind din nou, că s-a stins lumânările. Să ne încărcăm cu lumină. Este și un ritual de dezlegare de drumuri, dezlegare de cununii, dezlegare de orice fel, de a avea succes, de a avea iubire, de a avea fericire în casă, de a
reuși în tot ceea ce vrei tu să faci. Ritualul trebuie vizionat 21 de zile pentru că este foarte puternic, credeți-mă. Folosesc atât rugăciune în limba română cât și în limba sanscrisă și atunci este foarte puternică această curățare, credeți-mă. Veți vedea rezultatele imediat, dar încercați să nu întrerupeți cele 21 de zile, da? Să dezlipesc toate astea care au rămas aici. Și vom vedea cuțite la greu. Vedeți? Ia uitați ce e aici, cuțite. Ouă, paianjeni, blocaje, parcă se țese în jurul vostru. Ia uitați aici cum stau capetele de șerpi. Vedeți? Aici văd imaginea unei femei care este prinsă într-un blocaj. Deci că e o caracatiță. Aici bila asta, să știți că în momentul în care iese o bilă așa în cositor, este argint viu sau aruncat tot de scânte cu cositor. Ia uitați ce cap de cobră aveți aici. Și foarte multe blocaje văd aici. Blocaj pe relație, blocaj pe căsătorie, pe spor. Văd aici, ia uitați cuțitele cum stau, pe sănătate, junghiuri, probleme de sănătate, iarăși un ou aici, este ceva prins în ou, ritualuri cu ou, cu, eu știu cu ce vă întâmpinați voi și foarte multă negreală, vedeți, suferință, boală, probleme de sănătate, probleme în familia voastră, în casa voastră. Aici văd imaginea unei persoane bătrâne, un bărbat bătrân, alt bărbat, este vorba de o karmă. Posibil să mulți dintre voi să duceți o karmă pe umerii voștri, să aveți blocaje care le-au mai avut și alte persoane. Ia uitați câte cuie sunt aici la voi, dragilor. Aici văd o mamă cu un copil în brațe, suferință. Atât poate și copilul tău să ducă o karmă care ai dus-o și tu. Ia uitați ce țăpușe aveți aici, vedeți? Multe țăpușele astea în citirea cositorului sunt blocajele care vă confruntați voi cu ele, da? Ce țăpușe, mai sunt pe aici încă niște bolduri, nu le pot scoate. M-am și înțepat. N-am putut să o iau, nu se poate lua. Sunt foarte multe bolduri care le au rămas în apă. Dar ce pot eu să vă spun, dragilor? Ia uitați ce încălcitură de mațe aveți voi aici. Câtă energie negativă. Dar am tot spus, la toate ritualurile, nu contează, unii dintre voi poate zice, eu nu am de unde să am. Energiile negative le poți lua de pe stradă, le poți lua de la locul de muncă, le poți lua prin ochi rău, prin invidie, prin dușmănie, prin orice se poate lua energiile negative. Și nu este chiar atât de greu să stai 15 minute să poți să asculți un ritual care, uite-te cum ești înnodat aici, te vezi aici cu nodul ăsta, te ții blocată. Aici aș mai putea să văd nodul ăsta legat, o legătură pe căsătoria ta, pe relația ta, pe cununia ta. Iarăși alt nod aici, mai văd imaginea unei femei aici cu fața rotundă, cu pomeții ieșiți în afară un picuț. Această femeie este ținută captivă aici. Ouăle, când vedem ouă, sunt blocaje în viața de zi cu zi. Pentru unii dintre voi poate, nu știu, văd și ceva, parcă aveți de semnat ceva, niște documente, niște blocaje la niște semnături.
Ia uitați ce blocaje sunt aici, ce mai vedem. Eu oricum o să vă fac poze la astea și o să vi le postez pe comunitate, dar oricum sunt foarte mulți șerpi înnodați aici și chiar se vede foarte clar ce blocaje aveți voi. Nici măcar n-a dat un pic să se înflorească deloc, sub nicio formă. Să știți că curățările în cositor, în momentul în care un cositor înflorește sau dă să înflorească, de-abia atunci putem să spunem că ne îndreptăm cumva către curățenie. Dar în momentul în care iese așa lucios, da? Atunci el trebuie lucrat. De aia v-am spus 21 de zile. Ia uitați ce pocnește. Semn că spun adevăr, pocnește și lumânările. M-am și speriat. Deci cu siguranță aici trebuie deblocat, nu o singură dată. Faceți cu încredere, dragilor, pentru că această bilă îmi vorbește despre ritualuri făcute fie cu cositor, fie cu argint viu, da? Poți să duci o karmă de la ai tăi, nu neapărat de la tine, sau poate cineva ți-a făcut din invidie ceva. Cam asta este. Eu o să vă pun pozele pe comunitate să vedeți și voi, le voi mări ca să puteți să vedeți câte blocaje sunt aici la voi, dar cu siguranță se vede. Ia uitați, pe spor ai șarpe aici, șarpe aici, aici sunt înnodați, ce să-ți mai zic, și mai ales la problema de sănătate, pentru că aici avem acest cui, da? Ia uitați, capul cum iese, zici că este un coif, dar este ascuțit, noduri, zici că este cuib aici, e un cuib, nu este unul, sunt mai mulți și aici stau ascunși. Întotdeauna ritualurile normal trebuie făcute individual, dar poți măcar să ții în frâu sau să stăpânești aceste energii negative uitându-te sau vizionând orice ritual de curățare, dragilor. Cam asta pentru voi, să vă fie de folos. Ne revedem la un nou video.